10 zile de proteste neîntrerupte, lozinci împotriva guvernului și a președintelui, sute de oameni în stradă și o mulțime de scandări, care mai de care mai interesante. România este în stradă, iar în acest demers îi unește suferința pe care cei de la putere au cauzat-o poporului. Nu am venit numai pentru mine, am venit pentru copiii noștri, pentru nepoții noștri și atâta lume care își plânge amarul. Nu găsim servici, nu e nimic bun în țara asta. S-au stricat multe, am lucrat într-o întreprindere unde a mers tot ok, dar nu mai există nimic în țara asta. Am ajuns să nu mai avem nici bani să trăim pe o zi pe alta. Muncim pentru stat, impozite, taxe, auto care nu sunt normale. Dacă nu o să fim uniți, nu o să facem nimica. O să ajungem să nu mai avem ce să mâncăm. Cum stau ei de aici, se uită la noi, mănâncă la restaurante și nu o să aibă ce să pună pe masă. Spuneți și noastră, este normal să ajungem ca să ne rugăm să avem de mâncare pentru mâine? Să nu avem ce pune pe masă? Nu sunt locuri de muncă, nu e nimic în ziua de azi. Tot fură poporul, Băsescu, și tot PDL-ul lor, la pușcărie cu ei. Să intre DNA-ul peste ei, să le controleze toate dosarele, să vadă tot ce s-a furat în țara asta. Oamenii s-au săturat, iar atitudinea guvernanților care nu-i ascultă și nici măcar nu au avut un cuvânt pentru ei în tot acest timp nu-i face decât să creadă și mai mult în demersul lor. Nu mai merge nimic, chiar am ajuns să ieșim așa și chiar nu au milă de noi, că e iarnă totuși. Nu cerșim milă, cerșim drepturi. Ce doresc să le transmiți conducătorilor noștri? Să se ducă, să ne lase în pace, să vină alții care sunt în stare să conducă o țară. Nu, sunteți Băsescu, jos Băsescu, jos Băsescu, jos Băsescu! Televiziunea noastră a fost în toate aceste zile în stradă alături de protestatari și le-a dat șansa de a spune ceea ce gândesc. Brașovenii au observat acest lucru. Protestele nu au fost în zadar. Astăzi, ministrul de externe a fost revocat din funcție pentru afirmațiile făcute la adresa protestatarilor, iar ministrul mediului a cerut retragerea noii legi privind taxa auto.